Să vă upă mulțele în continuare! Da? N-aia vreau. Și hai să facem puține gălăgie pentru surpriza din această seară! Și să vă văd și pe voi! Ziua ta, ziua ta, ziua ta, eu îți ofer dragostea, dragostea. Ziua ta, ziua ta, ziua ta, eu îți ofer dragostea, dragostea. Și uite, dacă tot avem vocile încălzite, eu zic să-i cântăm la mulți ani Alexiei! Ce emoție are, dragul meu! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască? Și uite, când ajungem cu mormântarea la 3, strigăm Alexia să trăiască! Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți! Și 1, 2, 3 și Alexia să trăiască! Alexia să trăiască! Și încă o dată! 1, 2, 3 și Alexia să trăiască! Alexia să trăiască! La mulți ani! Ei, dragă noastră Alexia, înainte să sufli lumânărică, vreau să te gândești bine la cea mai mare dorință a ta. Și îți închizi ochișorii, să te gândești bine. Uite, și noi o să numărăm până la 5. Când ajungem cu numărătoarea la 5, deschizi ochișorii, tragi foarte tare aer în piept, sufli lumânare și spui dorința, da? Și uite că am nevoie de ajutorul vostru. 1, 2, 3, 4 și 5! Bravo! Și uite, înainte să gustați din tortuleți, eu zic să facem o poză de grup. O poză de grup în care să apară toată lumea. Bun, o să facem noi poză, avem nevoie doar de un telefon, în rest facem acolo în spate. Nico, te-am să poză. Carmen. Haideți, dragilor, la poza de grup. Unde să opresc aici, că am avut video?